Istorii de viață, brat, ca cu final de glorie. Succes asigurat când o intrat omul în istorie. Cifre și formule așezate încât astfel pațanul încă dimititel le-o transmis norocul molcel. Detașat de multe, detașat de lume, atașat de cărți și nume, atașat de cifre, sume. Dar nu credeau în el mulți din apropiați. Dar câte planuri avea în cap, voi nici habar n-aveați. Noi știm că drujeți mulți și ei pot să spună multe, dar înainte îl avea doar pe bratanul și el din curte. Și chiar de nu-i vorbea, îi transmitea mesaje scurte. Înțelegea că în viitor asta mult o să-l ajute. Așa și-a fost a nostru, a ajuns departe. Mașini parcate în fața casei, cipuite toate. Cam prea bun la suflet și mulți poate profită. Când e bine s-o echipă, când e greu mulți îl evită. Dar asta nu-i problemă, oricum au rămas vreo doi care merg în pas cu dânsul chiar pe vreme de război. E cam modest pe locuri, dar îi place și armamentul. Dacă vrei papricolo, sparge chiar și parlamentul. Prietenii alături doar când îți merge bine, dar banii niciodată nu întorc pe nimeni.